Eduard și corespondența. Eduard e o locomotivă înțeleaptă. Știe tot despre linia ferată a controlorului cel gras. Celelalte locomotive știu că-i pot cere oricând sfatul. Într-o dimineață, controlorul cel gras veni în depoul Tidmouth. Percy s-a defectat, el a reparat, spuse controlorul cel gras. O altă locomotivă trebuie să livreze corespondența. Eduard ar putea face asta, spuse Emily. Da, pufăi Harry. Eduard se pricepe la toate. O idee bună, spuse controlorul cel gras. Dar Eduard nu livrase niciodată corespondența. Sir Topham Hatt i-a spus să preia coletele și să le livreze exact cum proceda și Percy. Eduard voia să întrebe cum livra Percy corespondența, dar nu dorea să pară un neștiutor. Nu vreau să se creadă că nu pot livra corespondența, pufăi Eduard. Va trebui să-mi dau singur seama cum se face. Când ajunse la depoul de corespondență, Eduard era așteptat de șeful de gară. Azi ai multe colete de livrat, spuse acesta, pentru fermierul McCall, pentru petrecerea copiilor din Maitwaite și alte câteva pachete pentru școală. Eduard nu știa care colete trebuie livrate mai întâi. Ar trebui să mă duc la fermierul McCall, suspină Eduard, sau la școală. Eduard pufăi spre un nod feroviar unde aștepta Thomas. Bună, Eduard, îl salută Thomas. Azi livrezi corespondența? Da, pufăi Eduard. Totul o să fie bine, fluieră Thomas. Eduard ar fi dorit să-l întrebe pe Thomas care colete trebuie livrate mai întâi, dar nu voia să pară caragios. Semnalul se schimbă. Eduard îl privi pe Thomas îndepărtându-se. Acum era cu adevărat îngrijorat. Toată lumea crede că mă pricep la orice, oftă Eduard. Sper că o să mă descurc. Eduard decise să livreze mai întâi coletele pentru petrecerea copiilor. Dar el nu știa că Percy livra coletele într-o anumită ordine. Din întâmplare, lăsă la petrecere coletele fermierului McCall. Apoi își luă vagoanele și porni mai departe. Eduard pufăia pe calea ferată. Apoi, livră niște pachete la școală. Și în cele din urmă livră restul coletelor la fermierul McCall. Ce ușor a fost, pufăi Eduard. Am făcut toate livrările și n-am fost nevoit să întreb pe nimeni nimic. Se simți mândru și ușurat. Dar controlorul cel gras era bombardat cu telefoane. Eduard livrase colete la destinații greșite. Când află ce ispravă făcuse, Eduard se întristă. Va trebui să le livrez iar, suspina el trist. Eduard știa că toată lumea își așteaptă coletele potrivite, trebuia să se grăbească. Mai întâi, Eduard luă coletele de la petrecerea copiilor. Apoi, pe cele de la școală. Acum va trebui să le iau pe cele de la fermierul McCall, pufăi el și porni la drum. Eduard era foarte nefericit. Nu trebuie să întârzi cu livrările astea, își spuse el. Nu voia să-l dezamăgească pe controlorul cel gras. Trebuie să mă grăbesc, își spuse el. Eduard spori ritmul. Să nu întârzi, să nu întârzi. Tocmai atunci trebuie să oprească la un nod. Nu știa care e cea mai rapidă linie spre fermă. Era atât de grăbit încât nu-l întrebă pe semnalizator. Stop!
striga acesta din urmă. Linia aia e închisă! Edward zori după curbă și ajunse direct într-o barieră. Pachetele se împrăștiară peste tot. Acum n-o să mai livrez niciodată pachetele la timp, oftă el. Edward se simțea îngrozitor. În curând, pachetele fură iar încărcate în vagon. Acum Edward știa că trebuie să ceară ajutorul cuiva. Trebuie să-l găsesc pe Percy, să-l întreb ce e de făcut. Drept urmare, porni spre depoul de reparații. Percy era încă la reparat. Percy, îmi spui, te rog, cum să livrez corespondența, gemu Edward. Desigur, răspunse Percy. Nu credea deloc că Edward era un caragios. Livrez corespondența într-o ordine specială. Încep întotdeauna cu destinația cea mai îndepărtată, spuse Percy. Apoi livrez treptat până ajung la depoul Tidmouth. Edward se bucură că îl întrebase pe Percy cum să procedeze. Acum era bucuros din cale afară. Acum știa în ce ordine să livreze coletele. Copiii și-au primit coletele la timp pentru petrecere. La școală fură duse coletele potrivite, iar fermierul McCall fu încântat din cale afară. Toată lumea era mulțumită. Toată lumea știa că Edward e o locomotivă înțeleaptă, dar acum el se simțea mai înțelept.